Salut și bine ați revenit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu, după cum știți, este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună o prăjitură care se numește albă ca zăpada. Ingredientele pentru această rețetă sunt pentru o tavă de 28 cu 35 cm. O tavă normală are 42 × 35 cm. Ca să modificați rețeta, trebuie să adunați la aceste cantități încă jumătate din cantitățile rețetei. Pentru această rețetă avem nevoie de blat, 6 linguri zahăr, 6 linguri ulei, 2 ouă, 2,4 grame amoniac, 4 lingurițe zeamă de lămâie, 2 linguri apă, 300 grame făină, crema, 550 ml lapte, 70 grame amidon, 200 grame unt, 200 grame zahăr, 3 plicuri zahăr vanilat, 2 gălbenușuri, zeamă de la 2 lămâi, coaja de la 2 lămâi, fulgi nucă de cocos. Începem prin a stinge amoniacul cu 4 lingurițe de zeamă de lămâie. Următorul pas este să adăugăm 6 linguri de zahăr într-un bol. După care adăugăm 6 linguri de ulei și 2 ouă. Mai adăugăm 2 linguri de apă și amoniacul stins mai devreme. Omogenizăm compoziția un pic . După care începem să adăugăm făină. După ce am încorporat făina, scoatem aluatul pe masă și frământăm un pic. După ce am terminat de frământat, împărțim aluatul în 3 părți egale. Deoarece foile vor fi foarte subțiri, luăm hârtie de copt și întindem fiecare parte la dimensiunea tăvii pe care o vom coace. Luăm fiecare foaie întinsă cu tot cu hârtia de copt și o punem în tavă. Înțepăm cu o furculiță ca foaia să nu se umfle și băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade circa 15 minute. Luăm foile coapte și le punem deoparte, iar între timp ne apucăm de cremă. Nu uitați, apăsați butonul de abonare din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Pentru început, punem zahărul într-un castron. Mai adăugăm amidonul, zahărul vanilat și gălbenușurile. Adăugăm 50 ml din lapte și amestecăm până se omogenizează. Laptele trebuie să fie gras, 3,5% grăsime. Restul de lapte ce a rămas, 500 de ml, îl punem la fiert la foc mic. Când acesta fierbe, adăugăm compoziția făcută mai devreme și amestecăm în jur de 4 minute.
După aceasta, adăugăm coaja de lămâie și zeama de lămâie treptat și amestecăm până se încorporează. Următorul pas este să punem într-un bol și dăm la rece până se încheagă un pic. După aceasta scoatem crema de la frigider și adăugăm untul treptat și îl mixăm. Untul trebuie să fie și el cam la 80% grăsime. După ce am copt toate 3 foile și am făcut crema, suntem aproape gata. Începem prin a pune folie în tavă și prima foaie coaptă. După care încercăm să împărțim crema în două părți egale și o adăugăm pe prima. Nu uitați că la sfârșit trebuie să păstrăm puțină cremă pentru a adăuga-o peste. Facem această operațiune până terminăm cu foile. La sfârșit adăugăm crema păstrată și presărăm cu fulgi de nucă de cocos. Punem deasupra puțină cremă ca fulgii de nucă de cocos să nu cadă. După aceasta, acoperim cu folie. Peste prăjitură adăugăm un fund de lemn și 2 farfuriuțe de cafea și băgăm la rece vreo 7-8 ore. Dragii mei, sperăm că v-a plăcut rețeta noastră. Vă dorim poftă bună și nu uitați să dați subscribe și like pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Vă pup!